dimineața și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vreau să fac un vlog, așa că încep acest vlog prezentând-vă micul meu dejun. M-am trezit cu poftă de salată de roșii, așa că m-am conformat și am făcut aici o salată de roșii cu castravete, ridiche, ardei, puțină ceapă verde, câteva măsline, sare, piper și ulei, bineînțeles, și am pus puțin deasupra pentru savoare, pentru mai multă savoare, puțin oregano. Acesta este micul dejun, alături de o pâine prăjită cu o felie de mortadela. Camera în care ne ținem hainele pentru a căuta hăinuțele pentru școală. Mâine este luni și vreau să le am pregătite. Le-am căutat, le voi lua să le calc și mâine dimineață vor fi gata. Aici avem rochița, este nevoie de o rochiță gri, simplă. De asemenea, un tricou alb, care trebuie să fie alb cu guleraș. Și de asemenea, pentru că, așa cum am zis, este un pic răcoare dimineața afară, după amiaza e bine, dar dimineața este răcoare, așa că am ales acest cardigan pentru ziua de mâine. Mie îmi place foarte mult. Se încheie cu 3 năsturei. Năstureii sunt ascunși în spatele acestor fundițe. După cum puteți vedea, această parte se introduce în acest orificiu. Acest cardigan vine de asemenea cu o băscuță din același material, la fel cu o fundiță pe mijloc, dar deocamdată nu o dau pentru că nu este cazul încă. Da, aceasta este uniforma. Ne vedem mai târziu cu ce mai facem astăzi. M-am întors de la magazin, m-a prins un pic ploaia, pentru că, așa cum v-am arătat, era deja înourat. Am fost la un magazin să-i cumpăr soțului meu 2 tricouri pentru muncă. Sunt 2 tricouri la fel, pentru care are nevoie de tricouri simple, negre. I-am luat așa varianta cu guleraș și de asemenea i-am luat 5 perechi de șosete. Am pus să fac ciulama, am tras prima dată la tigaie câteva bucățele de pui, am adăugat ceapa și acum voi adăuga și ciupercile. Am adăugat ciupercile, las puțin să se prăjească un pic, după care voi adăuga smântâna. Și cam așa arată puiul meu în sos alb. Eu am să închid aici video. Este o zi ploioasă și nu putem ieși afară. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați la acest canal, să dați like și să apăsați clopoțelul. Ne vedem curând! Pa!